Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Sanador. Boala Parkinson apare în general după 60 de ani, însă una din 10 persoane poate prezenta simptome chiar și înaintea acestei vârste. Boala Parkinson este o boală neurodegenerativă cu progresie. Ea este a doua boală de genul acesta după demența Alzheimer. Caracteristic bolii Parkinson sunt semnele motorii. Dintre ele, foarte importante sunt bradichinezia, rigiditatea, tremorul și instabilitatea posturală. Bradichinezia este atunci când apare o lentoare a mișcărilor, o amplitudine diminuată a acestora. Frecvent pacientul spune că nu poate să-și încheie nasturii sau nu poate să se încheie singur la șireturi. Tremorul este un tremur de repaus cu o frecvență cam de 5-7 cicli pe secundă. Este accentuat de emoții, anxietate și diminuă în momentul când pacientul este relaxat sau în timpul somnului. Pacienții au tendința să meargă cu trunchiul anteflectat înspre anterior. Sunt numeroase simptome non-motorii. Tulburarea de miros, care poate să apară cu circa 10 ani înainte de diagnostic, apare insomnia nocturnă și somnolența pe partea de zi, tulburările de urinare cu micțiuni imperioase până la incontinență urinară, tulburările de tranzit, constipația este frecvent întâlnită. Sunt și din sfera psihiatrică, precum anxietatea, depresia, psihozele, chiar până la halucinații și, bineînțeles, tulburările cognitive până la stadiul de demență. Sunt descrise și hipotensiunile ortostatice, cauză importantă de cădere a pacientului. În concluzie, un pacient, în momentul când are simptome, indiferent că sunt motorii, că sunt non-motorii, este important să se adreseze unui medic neurolog pentru a fi investigat și corect manageriat, dacă este necesar chiar și tratat. Tratamentul bolii Parkinson vizează ameliorarea simptomelor și asigurarea unei bune calități a vieții. Emisiunea Rețeta Sănătății vă este oferită de Sanador.